Momentul 1918 a fost, dacă doriți, momentul de final al unei întregi acțiuni care a început cu decenii, dacă nu chiar cu veacuri anterior, finalizării lui de la 1918. Așadar, unirea, ideea de unitate a românilor, ideea de a fi toți românii de o limbă și chiar de o credință într-o singură structură statală, este anterioară momentului 1918. Fapt pentru care trebuie să spunem că de-a lungul deceniilor anterioare au existat demersuri cât se poate de serioase și de concrete pentru a trezi în mintea, în spiritul, în conștiința oamenilor această idee de unitate. Așa cum probabil foarte multă lume știe, în secolul al XIX-lea, începutul secolului 20, la nivelul comunităților locale, existau câteva structuri, le-aș spune poate chiar câțiva piloni, care susțineau comunitatea. Pe de o parte, administrația, nu? Structura administrativă, primărie, oamenii care se ocupau de ceea ce înseamnă organizarea comunității. Și încă doi piloni foarte importanți, biserica și școala. Așadar, biserica a reprezentat un pilon pe care se construiește, funcționează, există comunitatea locală. Societatea este legată de biserică. Biserica, și când spunem biserică, nu m-aș referi la biserică din punctul de vedere a unei construcții, așa cum putem vedea astăzi, ci biserica, instituția bisericii. Da? Pentru că aici, în biserică, oamenii se întâlnesc, oamenii se adună, oamenii își rezolvă și problemele sufletești, și problemele de întâlnire cu dumnezeirea, unde își spun păcatele în spovedaniile pe care le fac duhovnicului, dar și unde ei se întâlnesc, își comunică ideile, părerile și încearcă chiar să se organizeze. Așadar, oamenii bisericii, preoții, au fost, dacă doriți să spunem cu ghilimele, agenți ai transmiterii unor mesaje către comunitate. Biserica a influențat foarte mult parcursul istoriei. Pentru a înțelege mai bine rolul său în Marea Unire, trebuie să ne întoarcem cu mai bine de 1000 de ani în urmă, când biserica începe să se dezvolte în două mari centre religioase, Roma și Constantinopol. Creștinismul din nordul Dunării, în viitoarele teritorii românești, este arondat Romei, cu liturghie în limba latină, iar după anul 800, prin dezvoltarea Imperiului Bulgaro-Român, se va introduce slavonismul în liturghie, iar mai apoi se decide dezlipirea de Biserica Romei, alipirea de Constantinopol, aducând influența bizantină. Mai târziu, la sfârșitul secolului 17 și începutul secolului 18, are loc trecerea Ardealului de sub dominație otomană, sub dominație habsburgică, iar pe plan religios, lămurirea românilor de a trece la catolicism, apariția bisericii greco-catolice. Practic, în perioada istorică premergătoare Unirii, în teritoriul românesc existau două mari biserici, cea ortodoxă și cea greco-catolică. Pe dealul feleacului trec carele Iancului. Pe dealul feleacului merg carele Iancului. Carul mere împiedicat, Iancul mere supărat pentru un hoț de împărat.
la 1848, este faimoasă afirmația lui Avram Iancu, în primăvara lui 1849, a spus moților de la Câmpeni, de azi înainte numai de mine și de împăratul să mai ascultați. În 1848 românii, pentru că Viena îi recunoscuse ca națiune, Budapesta îi recunoștea doar ca cetățeni, românii și Avram Iancu cu oastea lui țărănească, cu care a apărat acuseni între toamna lui 48 și vara lui 1849, au fost de partea armatei austriece în lupta cu tabăra revoluționară maghiară. Pe parcursul secolului al XIX-lea, acest loialism cunoaște perioade de expansiune și perioade de criză. Pentru un control cât mai bun sub stăpânirea Habsburgilor, curtea de la Viena folosește ceea ce se numește mitul bunului împărat. O sintagmă care descrie, de fapt, relația bisericii cu statul, în care clerul are un rol deosebit de important. Elogierea împăratului. Începând cu episcopul Inocentie Micu, la mijlocul secolului al XVIII-lea, românii au inaugurat o anumită tactică, aceea legalistă sau petiționalistă, care înseamnă mai simplu a merge să cer dreptatea la împăratul. Asta însemna trimiterea de delegații. Micu însuși s-a dus de multe ori la curtea de la Viena, Inocentie Micu și după el Horea. Horea din Albacu Apusenilor a făcut 4 călătorii. Se spune că Horea a fost pe jos de 4 ori la Viena. Călătoria dura aproximativ o lună din Albacul, din munții Apuseni. Deci, înainte de a irumpe această răscoală țărănească, însuși Horea a încercat tactica aceasta legalistă și petiționalistă, pe care a experimentat-o și mai devreme și episcopul Inocentie Micu, și care însemna ce anume? Încrederea în bunătatea împăratului, încrederea în drăguțul de împărat. Era o idee aceea că împăratul vrea binele românilor, de aceea ideea de împărat bun, dar că aristocrația maghiară îi deturnează intențiile pozitive și că îi ascunde realitatea de aici din teren. Nu raportează exact la Viena condițiile grele în care trăiau românii. Acum trebuie spus că și Viena a fost suficient de inteligentă și a promovat reforme, cum ar fi înființarea regimentelor de graniță, de asemenea edictul de toleranță, înființarea numeroase școli. Avea interesul ca supușii să trăiască mai bine pentru două motive precise. Motivul fiscal, ca de la supuși să fie mai bine adunate impozitele și să fie mai eficienți în calitate de militari când erau duși la oaste. Deci din rațiuni fiscale și de rațiuni militare, Viena a făcut niște reforme care au avut ca finalitate creșterea nivelului de civilizație și de cultură și al supușilor români. Și de aici această încredere că de la Viena ar exista intenții pozitive la adresa românilor. Sub umbrela catolicismului, Casa Imperială promitea avantaje. Horea a adunat petiții și memorii de la satele moțești ca să ceară diminuarea slujbelor iobăgești, scutirea de robotă. E o chestie foarte interesantă. Când a mers Horea la Viena, era împărat Iosif al II-lea. Aceasta înseamnă perioada 1780-1790. Se pare, aceasta e o informație aflată la limita dintre istorie și ficțiune, dar se zice că la una din cele 4 întâlniri, cred că la a treia, Iosif al II-lea ar fi spus lui Horea, faceți-o. Adică i-a sugerat să ridice oamenii și să pornească asupra stăpânirii din Transilvania. Ce s-a întâmplat? Viena era la mai bine de jumătate de secol de când pusese mâna pe Transilvania. Aici, în Transilvania, Habsburgi au avut foarte mult de furcă cu nobilimea maghiară, care avea o anumită tradiție politică, o anumită experiență, era prezentă în administrație și această nobilime vrea să controleze ea situația și obstacula politica Habsburgilor, încercarea Imperiului de a încadra întru totul Transilvania, Banatul care devine provincie de coroană, după cum știm, din anul 1718. Și atunci, această legendă nu lipsită de adevăr, în sensul că lui Iosif al II-lea și autorităților vieneze le-ar fi convenit așa un mic cutremur social prin care pretențiile de dominație locală ale aristocrației maghiare să fie diminuate.
Viena caută, de fapt, dezbinarea românilor, tocmai prin înființarea Bisericii Greco-Catolice. Însă, astfel, și ușile tinerilor români s-au deschis pentru a studia în universitățile din vest. Concomitent, pe linia ortodoxiei se realizează calvinizarea, introducerea limbii române în biserică și tipărirea de mai multă literatură română, iar absolvenții din străinătate se întorc în Transilvania și constituie școala ardeleană. Toate acestea au avut o mare contribuție la dezvoltarea conștiinței naționale. Cele două biserici românești, Biserica Ortodoxă și Biserica Unită, nu toți consideră că a fost un factor pozitiv acest biconfesionalism, existența a două confesiuni și a două biserici. Dacă citim cărți scrise de unii profesori de teologie, așadar istoriografie confesională, spun că apariția cele de-a două, mai ales din zona ortodoxă, dar nu numai, și există, să spunem așa, între ghilimele, puncte de vedere mai radicale, și pe partea ortodoxă și pe partea greco-catolică, spunând că fragmentarea unității vieții spirituale românești în 1700 a fost un dezastru pentru mișcarea națională. Sigur că ce a însemnat asta? Faptul că de la 1700 am avut o a doua biserică, asta s-a regăsit și într-un sat, satul în care m-am născut eu, în Munții Apuseni, a fost jumătate ortodoxă, jumătate greco-catolic. Asta a inaugurat o stare de conflictualitate, adică o perioadă de certuri, dar au învățat să conviețuiască. Și atunci spun eu că existența celor două confesiuni a avut și beneficii care trebuie în anul acesta al centenarului Marii Uniri să le punem în evidență. Când, ce se întâmplă? Preotul ortodox cu preotul greco-catolic, când unul se ducea la târg, îl ruga, sau pleca din stat, îl ruga pe preotul ortodox să primească și pe credincioșii lui. Tot sufletul românesc greco-catolic din 1853 era unit într-o singură instituție bisericească, Mitropolia Blajului. La fel, toți enoriașii, toți credincioșii de credință ortodoxă, începând cu 1864, în 64 se înființează și Episcopia Caransebeșului pentru sudul Banatului, pentru zona Banatului Montan, ceea ce înseamnă că în cadre confesionale și prin intermediul instituțiilor bisericești, românii s-au unit, așadar pe linia bisericească, înainte ca unirea tuturor românilor într-un singur stat să fie posibilă. Între timp, ortodoxia română trece sub jurisdicția Carlovițului. Românii din Transilvania sunt asupriți social și politic, pe de o parte de Habsburgi, iar religios de sârbi, până la începutul secolului XIX. În era Andrei și Aguna, în Biserica Ortodoxă au loc cele mai mari transformări. Cum a ajutat Biserica la nașterea democrației? Vedeți, bisericile acestea au o structură pe verticală, dacă pornim de la bază, forma cea mai simplă, locală de organizare a vieții bisericii este parohia. Mai multe parohii formează un protopopiat, mai multe protopopiat o episcopie, mai multe episcopie o mitropolie, la nivelul fiecare parohii. Șaguna, de pildă, în 1868, a dat o lege de organizare absolut revoluționară pentru timpurile respective, statutul organic, care în liniile sale fundamentale este și astăzi. La fel, greco-catolici au avut sinoade provinciale și au statornicit cum se organizează școala confesională, cum trebuie administrată parohia, cum trebuie recuperat acoperișul, cum se construiește o biserică nouă, cum ne relaționăm cu forurile mai înalte, cu mitropolia, cum ne relaționăm cu forurile de stat. Așadar, au prescris niște bune practici de funcționare instituțională, pe care după aceea oamenii au trebuit să se adune, să-și alege reprezentanții în adunarea parohială, în adunarea generală bisericească. E bine, asta înseamnă că au trebuit să țină cont unii de alții și și-au format niște elemente de cultură și de experiență instituțională. Asta e un aspect. Pe de altă parte, vedeți dumneavoastră, numeroase comunități, în Banat mai, poate mai puțin, dar în Transilvania, în Maramureș, au fost numeroase comunități în care regăsim ambele biserici, ortodoxă și unită. E bine, asta ce a însemnat? Că a trebuit să ții seama de o alteritate de proximitate din propriul perimetru etnic. Asta înseamnă că a trebuit să înveți să conviețuiești cumva cu greco-catolicii, ca ortodox, sau invers, ca greco-catolic cu ortodoxii. Ba mai mult decât atât, să te întâlnești cu ei
și să ai relații pașnice în spiritul creștin până la urmă și în spiritul toleranței, să întâlnești la biserică, să întâlnești, să spunem, să ai relații de rudenie, să căsătoreau unii cu ceilalți. Deci vreau să spun că ideea de a încerca să, cum spun sociologii și istoricii mentalităților, să conviețuiești cu o alteritate, cu ceva ce este diferit de tine. Ce aveau diferit unii de alții? Doar apartenența administrativă, pentru că ritul, slujba era același. Greco-catolicii, românii s-au unit cu Roma și au devenit greco-catolici cu condiția să-și păstreze ritul, slujba, calendarul, sfinții și mai departe. Îmi place către democrație, adică în momentul în care înveți să conviețuiești cu cineva care e diferit, asta ce înseamnă? Că acest biconfesionalism, existența celor două biserici românești, a contribuit la crearea unor reflexe, a unor disponibilități pentru democrație în cadre ecleziastice. Liderii celor două confesiuni din spațiul românesc colaborează extrem de bine în perioada premergătoare Marii Uniri. Reînființarea mitropoliilor a avut loc și datorită relației strânse dintre biserică și stat, o relație controversată, blamată sau uneori apreciată. Ierarhia bisericească, cum să spun, era jalonată de două loialități. Ea, în primul rând, trebuia să facă pe voia propriului perimetru confesional, adică să aibă agrementul, avizul favorabil al propriei comunități, al credincioșilor. Așadar, episcopii și mitropoliții români, fie ortodoxi, fie greco-catolici, trebuiau să acționeze în spirit românesc și să reprezinte interesele românilor. Dar ei erau instituiți pe funcție printr-un decret al Ministerului Cultelor de la Budapesta. Așadar, ei erau și funcționari de stat. La greco-catolici se complică și mai mult treaba, deoarece un episcop unit, cum era cel de Lugoj, de Gherla, de Oradea sau mitropolitul de la Blaj, ei trebuiau să primească numirea de către împărat și investitura canonică din partea papei. Deci un al treilea element de loialitate. Cu alte cuvinte, ierarhia aceasta bisericească a trebuit să țină seama de faptul că ea trebuia să reprezinte interesele unui popor aflat sub stăpânire străină. Putem spune popor asuprit, cum era poporul român. Dar în același timp trebuia, cum să spun, să, ca între Scila și Caribda, cum se spune, să țină seama și de condiționările statului. Pentru că autoritățile, respectiv Ministerul Cultelor, de la Budapesta, pentru că noi de la 1867 am făcut parte din zona din Imperiu administrată de Ungaria, nu numeau un episcop dacă nu erau siguri de loialitatea lui, adică n-ar fi pus un zurbagiu pe cineva care se ridică împotriva regimului. Aș dezvolta puțin cazul mitropolitului Vasile Mangra. Controversa în jurul lui Mangra pornește de la faptul că, la puțin timp după ce intră vechiul regat al României în război, 27 august 1916, este momentul în care România, armată, batalioane române trece Carpații. Au intrat armata română în Transilvania, se știe, în sfârșit, înaintarea a fost de scurtă durată, a urmat retragerea și nu dezvoltăm acest subiect, dar Mangra a dat o circulară publicată în oficiosul, în ziarul oficial al Mitropoliei de la Sibiu, Telegraful Român, sub numele lui figurau și numele lui Miron Cristă de Caransebe și Ioan Ignatie Pap de la Arad, prin care condamnau intrarea vechiului regat al României în război împotriva Austro-Ungariei. Condamnarea aceasta a fost, face și astăzi să curgă multă cerneală și generează foarte multă polemică, făcându-l din Mangra un mare trădător. Acum, eu vreau să contextualizez puțin chestiunea. Într-adevăr, Mangra este cumva un caz atipic. De ce? Mangra a fost un mare patriot român, un mare naționalist. Pe Mangra îl întâlnim, de pildă, participa la mișcarea memorandistă din 1892. El a făcut propagandă pentru susținerea memorandiștilor, inclusiv în vechiul regat. Cu Mangra se întâmplă însă ceva, începând cu anul 1910. O transformare interioară. În 1910, el este ales deputat pe cercul electoral Ceica de Bihor, dar nu pe lista PNR-ului, a Partidului Național Român, ci pe lista partidelor guvernamentale. Bun, deci, în momentul respectiv, el, din mare naționalist român și mare susținător al drepturilor românilor,
s-a dat cu totul, cu 360 de grade, și a reorientat conduita politică, trepând de partea guvernamentalilor. Ei, a continuat și a continuat cariera ca deputat, urmând ca în 1916 să fie numit mitropolit al Transilvaniei, cu sprijin de la Budapesta. Ei bine, a fost această circulară care a inflamat foarte mult cercurile românești de dincolo, din vechiul regat, dar și de aici. Și vreau să vă spun că după Marea Unire, mitropolitul Mangra a fost supus a ceea ce se cheamă unei damnatio memoriae. Adică, pe coridoarele Palatului Mitropolitan de la Sibiu, tabloul lui Mangra a fost mitropolitul Vasile Mangra a fost scos. Uzanța unui mitropolit este ca la, în anumite momente ale liturghiei, să-i pomenească pe antecesorii săi. N-a mai fost pomenit, acum s-a revenit. El a fost considerat un trădător de neam. Eu am să vin și cu un problema. Într-adevăr, Mangra este un caz atipic psihologic vorbind. Dar el n-a fost singurul. A existat o categorie de politicieni români în vremea Austro-Ungariei care au obținut fotolii la Budapesta cu susținerea partidelor maghiare guvernamentale. Sigur, îi avem pe Iuliu Maniu, pe Vaida Voievod, pe aici, pe Bredicianu, pe Caius și Coriolan Bredicianu, care au fost deputați naționali, dar avem pe ceilalți. Dar ce a făcut să meargă? Sigur, putem să-i acuzăm de oportunism astăzi. Dar încă o dată spunem, ei nu știau sfârșitul poveștii. Sfârșit al poveștii pe care îl știm noi astăzi. Și anume că urma să vină 1 decembrie. Ei și-au pus problema, sigur, cu siguranță Mangra a plusat. Dar ei se gândeau că poate obțin mai multe drepturi pentru poporul român prin colaborarea cu guvernul și nu făcându-i mereu opoziție. Sfârșitul poveștii avea să fie la Alba Iulia, în 1 decembrie 1918. Atunci bisericile, cea ortodoxă și cea greco-catolică, au fost reprezentate la cel mai înalt nivel și nu numai. Precum spunea Andrei Mureșanu, preoți cu crucea în frunte au mers pe platoul romanilor pentru a se uni cu frații, căci oastea e creștină.